Bună, prieteni! Acesta este un joc în care poți să suni la multe numere de telefon. Și eu zic să începem cu Sami. Este Sami. Bă! Uitați-l pe Sami. Sami, problemă, dar asta nu prea e de groază. Hai să sunăm pe Rumi. A răspuns. Facem o poză. Prieteni. Da, foarte de groază. Un număr ciudățel. Hai să sunăm pe eu. Eu what? Ok. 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 Și asta. Bă, la ce te uiți, sora mea? Hai asta să fie sora mea. Sora mea, ești bine? Nu, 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 nu. Te rog să nu vii spre mine. Cine să ia? Nu veni spre mine. Nu veni spre... Fă-i o poză. Bă, cine ce... Uh-oh, scuze. Eu zic să închidem. Ce numere de telefon? Cine este Sonic? SpongeBob! No, tot îmi pasă de sun. Ok, capibara. Capibara, capibara. Uite, capibara. Nas. Sper că răspunde. Capibara. Ce tu cu ce? Bună! Hai să facem o poză. Așa. Capibara, de ce te uiți așa la mine? What? Da. Foarte bau-bau.
da bine. Bă, am văzut un număr creepy în față. Iar eu zic să-l sunăm pe 6-7. Da, nici ăsta n-am voie. Hai să-l sunăm pe La Bubu. La Bubu. La Bubu. Revin într-un minut. Prieteni, La Bubu nu răspunde. Adică, bă, ce ciudat. Hai să sunăm pe Tung, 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 Tung Sahur. Tung, Tung, Tung Sahur. Așteptăm să... Tung, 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 Tung Sahur. Bună! Tung, Tung, Tung Sahur. Tung, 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 sahur. Eu zic să închidem, prieteni. Oh, l-am găsit! Scuze. Tralalelo, tralala. Nu știu. Ce e acolo? Tung, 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 sahur. Nu mă pune. What the... Scuzați, dar nu prea m-ați speriat să spun în felul ăsta. Bal, ia ce dinți are. Unde sunteți? Păi nu văd pe baremea cappuccino. Ce să fac? Ballerina cappuccina. Ecco, siamo una signora. Da, am văzut. Da, am văzut că nu este incapabil de oateși așa ceva. Așa ceva. Skibidi. Skibidi toilet. Skibidi toilet. Scooby-Doo, Skibidi, toilet, Scooby-Doo, Skibidi. Hai să scriem, please help me. Prieteni, bă, hai să scriem, please help me. Bă, da, hai, mă. Please, not. Da, unde scriu? Ioi, nu, stai, că am ieșit, nu. Ce îmi răspunde? Bine, mesajul. Ce? What? Ok, hai să scriem please help me, să vedem dacă știe. P, L, is, please
H. Mă, n-am scris nimic. Uite aici. P. Am zis P. Dar nu mă lasă să scriu, no. Hai să scriu ce faci. Vreți? Pauză. Mă, no, hai, oi. Nu mă lasă să scriu nimic. Hai că pun de asta una. Cum să zice? Virguliță de asta. Prietenul, nu prea înțeleg ce mi-a scris aici. Voi scrieți-mi în comentarii oare ce a scris, dar eu nu înțeleg, prieteni. Încă nu știu atât de bine în engleză, prieteni, ați înțeles. Vreau să scriem skibidi. Descriem skibidi capa i... No, dar până acum n-am scris nimic serios. Nu ne mai lasă să mai scriem, prieteni. No, gata, s-a terminat și data asta. Nu ne mai las, nu. Na. Tung. Sahur. Hai să scrie la aschinator. What? Ei, what the... Pop-up. Cat. What the little? Hai să scriem what. No, băi, dar nu mă lasă, nu. Ce urâtă e asta. Ok. Bun, prieteni, și dacă v-a plăcut acest video, dați un mare like și abonați-vă. Pa, pa!